Ay, omenire, aici pe pământ. Și Domnul azi robul așteaptă, dar valul încercării te-a stins și te-a frânt. Și în tine nu este niciunul de avânt în vorbă, în viață și în faptă. Ridică-te iarăși. Tu poți străluci. Credința zidește-o pe stâncă. Un rob credincios pentru Domnul să fii, căci trestia frântă, El nu va zdrobi nici mucul ce fumegă încă. Tu ești o cetate așezată pe un munte, ca lumea să poată să o vadă. Lumina ta în noapte să n-aibă hotar. O flacără vie într-un bol de cristal și unul paiți sub vatră. În bezna furtunii, Hristos te vrea afară a celor ce n-au scop în viață. Dar tu luminezi tot mai slab și mai rar. Un mic și-a fumat felinar, ce-abia se zărește în ceață. Ridică-te iarăși, tu poți străluci ca steaua în noaptea adâncă, un far luminos pentru Domnul să fii, căci trestia frântă, El nu va stropi nici mucul ce fumegă încă. În clipa încercării să stai neclintit, căci tot ce-a promis, El va face. Tu nu fi fricos și nu te clinti. Privește înainte, nu dezamăgi. Privește spre ceruri și așteaptă. El vrea să fii stâlp în templul său sfânt. Când valurile vin și buiesc tare, dar tu ești înfrânt și culcat la pământ. O șubră de trestie sub soare. Ridică-te astăzi, tu poți înflori cum primăvara înflorește o luncă. Stăpânul îți dă astăzi încă o zi, căci trestia frântă, El nu va zdrobi nici mucul ce fumegă încă. Căci tu, ce te zbați copleșit de nevoi, ești mucul. Doar fum și cenușă, dar din tine stăpânul vrea roade de soi. El așteaptă și bate la ușă, deschide-i și arată-i ce aici ai lucrat, căci el răsplătește puținul. De-ai fost credincios în ce Domnul ți-a dat, de-ai lucrat cu talentul și nu l-ai îngropat. Astăzi rodul așteaptă stăpânul. O, Doamne, sporește și în mine mereu credința puternică în faptă și fă să rodească în mine mereu și astăzi și mâine cu tine mereu, căci trestia frântă am fost, Doamne, eu și mucul ce fumegă noapte.